Cupa! Vrei să mâncăm ceva? Sau mai stăm afară? O, da. Da? Sau, a, bă, nu. Ce, să ții mașina? Da. Păi n-ai voie. Da, da. Am dovadă până luni. Ah, ok. Ce face Cosmin în poartă? Avem. Dacă rămâne egal, ne calificăm noi, nu trebuie să pierdem și acum. Acolo! Unde dracu să stau în picioare? De la vremea pe ăsta? Da, e de ce? Ce spor aici? Nu știi. Lasă! Mor! Ai murit! Hai să plecăm, ne-a dat 1-0. Nu până cu aia, acum atât ce ne-am.
nu sunt 5. Dacă bată ăștia nu mai nici. Nu știi! Păr! Hai, să ne fac, bă! Califică ăștia, mă cunosc ăștia. Prost, ce nu înțelegi. Băi, ești terminat, ăștia dacă au bătut acum, au făcut... Dacă bătut și făcătorul ăsta, nu știu ce așa. Unde să te... Denis! Denis! Du-mă! Dă-mi-o, bă! Dacă ați dat gol, băi, băieții ăștia care aveți acum mingea, vă dau 1 milion. Bă, băi, o să-l pitre! Și mai rămâne așa. Da, și unul. Mare priză a fost pe 30 de euro. Așa se echipă. Hei, mă duci mai jos! Ăștia dacă fac acum Hai, Miu! Băi, dar joacă să... Hai, Miu! Merge mai tot. Nu știi! Nu știu cine e în poartă, bă! Da, de ce nu? Da, bă, ca baștii la voastră, dați un gol, faceți egal cu ei. Nu-i lăsați să califice, că sunt slabi. Ține-te scor! Ține-te scor! Vă dau milion! Bravo, bă! Trebuie să mor tu dacă nu faci bravo! Fuge dreapta, bă, dreapta! Bă, bere, nu mai dați nici. E acolo. După ea, pe stradă. E acolo, negru. Bă, dacă au dat ăștia gol sunt de aici. Ce filmezi? Așa! Nu, te duci! Te exploatat, tu ești șeful meu, dacă ai dat gol. Hai, nașule, vine! Nu. Ajutați-l, mă! Deci 3 numai să 5 minute. Bine că e chiul în pote, băga știi. Hai să dai, tu stai! Îmi dau pozarul, așa! Noi! Hai, Miule! A pierdut! Bine, mă! Bogdan, vino ca Bogdan! Bine, bă, că nu ești bună, bă! Bă, măiță! Bă, măiță, în el, bă! Unde vrei să fii, bă? Poate mai orile? Golul tău, bă! Ia-te golul, hai! Dai, Miule! Acasă! Miule! Acasă! Ce acasă, bă? Miu, ești afară pe acolo, vino care! Afară! Hai, Vladu!
Faul pentru ei? Tu ce? Hai să o dăm pe la urmă. Mă șur nu mă, că nu spun la urmă. Hai. Da, nu le-ai luat. Asta acum are că vine să ce dă cu cea, cu ai. Așa, hai Mari! Hai Mari! Mari, ia Mari! Bă, poate pe toți! Opa! Lasă afară! Calma, cabeça! Hei!